Minunata lenjerie de pat cu codul IFN320 este acum prezentată într-un video de 1 minut aproximativ pentru a vă spune câteva detalii picante despre ea, pentru că știm că vă interesează să descoperiți produsul exact așa cum este înainte de a-l achiziționa. Fetele de pernă dreptunghiulare 50/70 se închid cu flep, la fel și cele pătrate, care au dimensiunea 75/75. Îmi place enorm de mult acest volănaș pentru că dă o notă elegantă setului de pat. Imprimeul este identic cu poza, așa cum bine puteți vedea atât în prezentarea mea cât și în poza de pe site a produsului. Cearșaful de pat este în dosul cearșafului de pilotă, adică are același imprimeu, după cum bine puteți vedea și dumneavoastră. Cusăturile sunt perfecte, sunt dublate, materialul este de înaltă calitate, bumbac 100% finet și nu necesită călcare, după cum vă spuneam puțin mai devreme. Sunteți la un click distanță de a descoperi lenjeria mult dorită. Contează foarte mult cum ne petrecem timpul acasă și tocmai de aceea vin să vă spun să dați un aer fresh în dormitor cu o lenjerie de calitate de la cumpărămisim.ro. Haideți să vă arăt cât de frumos se vede pe pat. Vă place?